Programe gratuite de formare, mediere pentru identificarea unui loc de muncă, informare și consiliere profesională și, desigur, sprijin financiar. Pentru a beneficia de toate acestea, absolvenții de instituții de învățământ trebuie să se înscrie în evidențele AJOFM. Un prim pas este înregistrarea ca persoană aflată în căutarea unui loc de muncă. Pentru acest pas, absolvenții trebuie să se prezinte la sediul agenției cu actul de identitate, actul de absolvire eliberat de instituția de învățământ și adeverință eliberată de medicul de familie. Înregistrarea ca persoană aflată în căutarea unui loc de muncă se poate face în termen de 60 de zile de la data absolvirii și, foarte important, aceasta este o etapă prealabilă și obligatorie în vederea obținerii ulterioare a indemnizației de șomaj. Cele 60 de zile de la absolvire se calculează diferit, așa că tinerii trebuie să fie foarte atenți pentru că altfel pot pierde indemnizația de șomaj. În cazul absolvenților de liceu, promoția 2016, data absolvirii este data de 3 iunie. Pentru absolvenții care au promovat la toate disciplinele, care au situația școlară încheiată, conform ordinului Ministerului Educației privind structura anului școlar. Elevii care nu au situația școlară încheiată se pot înregistra în termen de 60 de zile de la data promovării corigențelor, dată care este înscrisă în adeverința eliberată de instituția de învățământ. Anul trecut, aproximativ 1000 de absolvenți s-au înscris în evidențele AJOFM Dolj, dar nu toți au depus dosarul pentru indemnizația de șomaj.